Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Izaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Nu pot să azir tu sur, dar nu ți-am pe imoi. Sira mereți, dale sucțiu, dici că tau pat, hai ma fei, vorba știe zău, dar nu știe zia și la ce pasu să crește, să răți niște la ce nu știi foalti, ne zimi de la tine, deși ta zina, tu nu știi tu. Sina fica zira, fica ica ze student, sira halitot, nelen sidal medem. Sira mereți, dale studenți, na fica zira. Izaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Izaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Parizaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland. Mergem la Disneyland La Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Parizaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Parizaki Ifantis te duce la Disneyland Paris. Mergem la Disneyland cu toții la Paris. Ne duce Zaki, Yaki, Parizaki, Ifantis. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună!